Este anul 1968, iar în Europa lucrurile par să se schimbe. După 20 de ani de dominație agresivă a Uniunii Sovietice, țările din Est par să-și regăsească pofta pentru democrație, cel puțin o parte din ele. După 1944, regimurile staliniste au încercat să se impună prin măsuri barbare. Elitele au ajuns în închisori unde mulți au și murit, țăranii au fost deposedați de pământ, în general orice valoare democratică a fost călcată în picioare. Este creată ca răspuns al înființării NATO Organizația Tratatului de la Varșovia. În 1953 Stalin moare, lucru primit cu bucurie și speranță de toate țările din spatele cortinei de fier. În 1956 este înăbușită revolta anticomunistă din Ungaria, iar în 1962 lumea a stat în pragul unui război nuclear datorită crizei rachetelor din Cuba. Și în România bătea vântul unei schimbări, cel puțin al unei mimări a libertății și democrației. În 1952 reușește să scape de armata sovietică, care pleacă din țară. În 1964 sunt eliberați deținuții politici, dar tot în acest an se mai întâmplă ceva. În istoriografie, momentul este cunoscut sub numele de Tezele din aprilie. Este mișcarea prin care comuniștii români încearcă să se rupă de hegemonia Moscovei și să creeze un regim național, sub umbrela neintervenției în treburile interne a altor state. Iar în 1965 Gheorghe Gheorghiu Dej moare, locul lui fiind luat de mai tânărul Nicolae Ceaușescu. Dar să împărțim rolurile din acel moment. Protagoniștii. După ce ajunge la putere în Cehoslovacia, la începutul anului 1968, Dubček ia o serie de măsuri pentru democratizarea țării, cel mai important fiind desfințarea cenzurii, ceea ce a dus spre o înrăutățire a relațiilor cu Uniunea Sovietică, datorită antisovietismului profund al societății, reflectat în articole din periodicele vremii de la Praga. Aceste măsuri provoacă stupefacție la Moscova, iar durii de acolo cer să ia măsuri rapide și eficiente. După o serie de întâlniri bi- și multilaterale între țările din Tratatul de la Varșovia, lucrurile au devenit foarte clare. Lagărul comunist se rupe în două. URSS coalizează în jurul său regimurile ultracomuniste din Ungaria, Bulgaria, Polonia și Republica Democrată Germană, iar pe cealaltă parte sunt țările ce vor să se rupă de controlul strict al Moscovei, România, Cehoslovacia și Iugoslavia. Trebuie să înțelegem că această rupere nu se vrea o despărțire de sistemul comunist, ea reprezenta mai degrabă o oportunitate a liderilor acelor țări de a avea o putere mai mare intern, fără marele licurici deasupra capului. Dar să revenim în Cehoslovacia. Este important să înțelegem mecanica și balansul lucrurilor de acolo. Pe lângă așa zisa contrarevoluție, din perspectiva Moscovei, mai există un factor important, geostrategic. În interiorul Tratatului de la Varșovia se hotărâse ca la granița între Cehoslovacia și Germania să fie găzduit armamentul nuclear sovietic. Ori incertitudinea din țară nu le fărea sovieticilor încrederea necesară pentru a duce la bun sfârșit acest plan. După o serie de întâlniri ale acestui grup restrâns ale Tratatului de la Varșovia, cel al comuniștilor hardlineri, și luni de presiuni la adresa conducerii de la Praga, sub umbrela unui exercițiu militar în noaptea de 20 spre 21 august 1968, forțele tratatului invadează Cehoslovacia, cunoscută sub numele de Operațiunea Dunărea. În câteva ore se ocupă toate marile orașe, Praga, Bratislava, Kosice, dar și puncte importante ale puterii, Comitetul Central și sediul Adunării Naționale. Din păcate pentru ei nu reușesc să ocupe radioul și televiziunea publică care rămâne în mâna reformiștilor. Tratatul de la Varșovia desfășoară o forță impresionată în această invazie, 29 de divizii, 7500 de tancuri și peste 1000 de avioane. Pentru a fi primii care aflați când urcăm un video nou, dați subscribe canalului nostru de YouTube. De asemenea, nu uitați să ne urmăriți în social media. Link-urile le găsiți în descrierea videoului. Fiecare like sau share ne încurajează să producem mai mult content despre istoria românilor. Acest eveniment provoacă o undă de șoc, ce ajunge și la București în dimineața zilei de 21 august. La ora 6 dimineața, la București este convocat Comitetul Central al Partidului Comunist Român, care ia repede măsuri, chemând întregul popor la luptă pentru apărarea integrității naționale. Urmează celebrul miting din balconul lui Ceaușescu, care condamnă agresiv invazia în Cehoslovacia. Dragi tovarăși, cetățeni ai țării românești, pătrunderea trupelor celor 5 țări socialiste în Cehoslovacia constituie o mare și o primejdie gravă pentru pacea în Europa, pentru soarta socialismului în lume.
Se va vedea în timp că este primul, dar și ultimul meeting al perioadei comuniste unde partidul și cetățenii s-au găsit în aceeași barcă. Conceptul de apărare al țării se baza pe cele două armate, a doua de la București și a treia de la Cluj. Armata a doua de la București avea ca obiectiv apărarea în semicerca capitalei pe direcția Munții Vrancei, Galați, Litoral Giurgiu și Râmnicu Vâlcea, în timp ce armata a treia apăra zona Caransebeș și Deva. Geografic au fost împărțite câte 5 divizii în Transilvania, Crișana și Maramureș, 4 în Transilvania, 4 în Bărăgan și Dobrogea, 2 în Oltenia și 1 în Banat. Ca să ne dăm seama de situația României în acel moment, trebuie să înțelegem că din cei 3000 de kilometri de graniță, doar 564 de kilometri, granița cu Iugoslavia, erau siguri. Conform informațiilor existente în acel moment, la granița României se masaseră 10-12 mari unități sovietice, 4-5 bulgare și 2-3 ungare. În planul de operațiune al tratatului de la Varșovia, acțiunea primise numele de cod Nistru. Avem și mărturile adjuntului șefului Marelui Stat Major, generalul Ion Gheorghe, care spune că atacatorii nu-și ascundeau intențiile atât în răsărit la Aren și Albița, în sud la Giurgiu și Oinacu, sau în vest la Borș și Petea, executau simulări ale invaziei în plină zi. Pe lângă măsurile militare luate de România, apare și războiul propagandistic în Moldova, creând o spaimă majoră a sovieticilor dincolo de Prut, care nu ar fi băgat mâna în foc pentru loialitatea populației moldovene. În acest răstimp, regimul de la București caută să obțină suport internațional împotriva unei posibile invazii. Din păcate, se perpetuează o stare ce a existat și în perioada interbelică, izolarea față de cei ce ne puteau ajuta. Ceaușescu nu obține un suport clar nici măcar de la Tito, Iugoslavia permițând o eventuală trecere a armatei române pe teritoriul ei, însă urma să fie dezarmată la graniță pentru a evita un conflict cu URSS. În aceste condiții, singura soluție a lui Ceaușescu este să încerce să aplaneze prin diplomație conflictul. Astfel, după 25 august dispare zelul războinic, în locul lui apărând așa zisa nevoie de discuții între partidele frățești pentru a rezolva problemele socialismului, pe cale pașnică de această dată. Care ar fi fost obiectivele forțelor invadatoare? Destul de similare celor din Cehoslovacia, putem bănui. Înlocuirea conducerii de stat și de partid cu una favorabilă Moscovei. Încă nu știm cu exactitate care erau obiectivele forțelor tratatului de la Varșovia pe lângă cele menționate mai sus, odată intrate în România. Nu știu ce pretenții ar fi putut avea Ungaria sau Bulgaria, putem să ne imaginăm, dar reprezintă doar speculații. Deși glonțul a trecut pe lângă capul românilor, aceste mișcări au lăsat urme adânci în relații între sovietici și noi. O urmare directă a acestor întâmplări reprezintă înființarea gărzilor patriotice, dar și dezvoltarea unei industrii de apărare proprii, sau contacte din ce în ce mai puternice cu statele vestice, membre NATO. Dacă vă plac videorile pe care le facem, nu uitați să ne susțineți prin abonare la canalul nostru sau cu un like și un share în social media.